Salut, camarazi! După cum vedeți, suntem pe armonia universală cu fauna, flora, cu astrele, cu galaxiile, cu universul și cu pământul. Ia uitați-vă! Asta e, de câte ori văd păsările astea cum mănâncă, îmi dă senzația de viață, viață eternă. Înțelegeți? Uitați-vă și voi! Le-am dat niște orez pentru, ca să zic așa, de pomană pentru sufletul la părinții mei care dor somnul de vieți, de veci. În viață și în univers e un ciclu. Dai și ei etern. Am luat o punguliță de orez. Vedeți cum mănâncă? Asta e viața. Atâta timp cât mănânci, trăiești. Vedeți? Atâta timp cât omul, pasărea și animalul mănâncă, trăiește. Când nu mai mănâncă și nu se mai simte bine, nu mai trăiește. Uitați-vă și voi. Asta e viața eternă. Vedeți? A mânca înseamnă a trăi, înseamnă viață. Când nu mai mâncăm, nu mai trăim. Mai sperie și o pisică care îi vânează să-i mănânce. Sunt atent să nu vină pisica, că ei când mănâncă nu mai sunt atenți în spate. Îi atacă pisica. Au omorât doi în ultimele zile. Odată n-am fost eu atent, odată eram prea departe. Mișc încet ca să nu-i sperii. Fac mișcările domoare ca să nu-i sperii. Să fie la, de sufletul la părinții mei care dor somnul de veci. Somnul veșnic ei. Și eu am primit de la alți oameni și eu dau la alți din puținul care am sau la păsări. E veșnica mișcare, e veșnicul lanț al creștinității, că nu o să mai fie milă, nu o să mai fie nici viață, nu o să mai fie nimica pe pământ, sau să fie pustiu. Atâta timp cât avem milă, cât avem milă și compasiune, atâta vreme o să fie viață pe pământ, viața veșnică și eternă. Hai, vă pup!